Salut, prieteni! Azi vom face un video la volanul unui Hyundai Accent din 2007. Așa arată mașina. Și haideți să vedeți cum e la volanul ei. Mașina e destul de cheală. Nu are deloc opțiuni. Are până și geamurile manuale. Ia uitați, macarale. Macarale. Dacă îi spuneți la un copil de macara, cred că nici nu știe ce face chestia de acolo. Toți acum sunt învățați cu geamurile electrice. N-are absolut nimic, nici comenzi pe volan. Mașina e cheală. Ce m-a impresionat la această mașină, că de 2 ani de zile n-am schimbat nici măcar un bec la ea. Deci doar benzină și 2 revizii a văzut mașina asta în 2 ani de zile. Și a făcut mașina și Mangalia Tulcea și Mangalia București. Deci kilometrii s-au făcut cel puțin 20.000 de kilometri. Din 2007, adică mașina are 13 ani. Ce are doar aer condiționat are. Deci avem doar AC. Nu climă, aer condiționat. Și cam așa arată la volanul unui Hyundai Accent din 2007. Motor de 1.6, benzină, 5 trepte. O mașină ideală. Nu consumă nici mult. Dar v-am spus, foarte durabile. Deci am avut o grămadă de mașini. Până la 30 de ani, cel puțin 10 mărci de mașini. Dar la asta să nu schimbi nici măcar un bec e ceva. Soare. Avem soare, suntem pe 6 noiembrie. Și uitați ce cald e în stațiune aici. Noi acum ieșim din Neptun, mergem spre Olimp. De fapt o să o luăm de la Neptun, o să o iau pe Națională. Să ne plimbăm puțin cu mașina. Să vedeți cum arată la volanul unui Hyundai. 13 ani are mașina. A avut ceva proprietari, dar absolut impecabilă. Pornește la sfert, motorul se aude ceas. Așa arată înăuntru. Avem aici rece, cald, aerul, ventilație, deci e super simplă mașina. În bord la fel, doar turometru, benzina și kilometrajul. Apa ne apare doar acolo cu un semn dacă e rece. O mașină simplă și să-ți faci treaba cu ea ideală. Cauciucurile ieftine, totul este ieftin la ea. Consumă undeva la 7%. Asta e în funcție de și cum mergem cu mașina. De exemplu, dacă o ținem mereu la 2000 de turații, consumă 6%, cam așa. Pe autostradă, dacă o forțăm la 140-150, sare de 8%, deci se duce la 10% la 150 la oră. Cam așa din ce am testat eu. Are destul de vlag în ea, motorul ăsta de 1.6, 95 de cai parcare, dar mașina nu e așa de grea. Avem puțin soare și aici. Ia să vedem dacă avem loc. Gata. Deci vlag are vlag în ea. Chiar dacă e, mă mai asigur încă o dată să n-am surprize. Băgăm acum a 4-a. Băgăm și a 5-a. Și cam astea sunt turațiile. Deci avem 2500 de turații la 90 la oră. De-aia e o mașină de oraș sau drumuri naționale. La autostradă avem dezavantaj cu consumul. La 130 consumă. Dar în jur de 100 la oră e ideală mașina asta.